Slăviți să fie Domnul! Permiteți-mi să citesc cuvântul Domnului așa cum stăm în picioare. Unde este împăratul de curând născut al iudeilor? Fiindcă i-am văzut steaua înrăsărit și am venit să ne închinăm lui. Amin. Vă invit să vă reocupați locurile. Permiteți-mi înainte de cuvântul Domnului să spun două scurte anunțuri. Ne-am gândit împreună cu frații că ar fi bine dacă slujba divină de botez de duminica viitoare ar începe cu o oră mai devreme, din mai multe motive. Fiind o slujbă de botez și mai mulți candidați, va dura mai mult. Și în al doilea rând, probabil că și la sărbătoarea aceasta de botez, cei care se botează și poate mulți dintre dumneavoastră, veți primi oaspeți din alte orașe, din alte state și veți vrea după aceea să mergeți la masă, să vă bucurați cu ei în familie. Și vrem să nu intrăm prea mult în noapte. De aceea, duminica viitoare, slujba divină de seara, slujba divină de botez, va începe cu o oră mai devreme, la ora 5. Noi vă invităm la Casa Domnului la 5 fără 5. Probabil că și seara aceea va fi aglomerată, de aceea vă invităm să veniți din timp, să vă găsiți un loc confortabil și inima dumneavoastră să se pregătească să se închine Domnului. Ca și anul trecut, fratele Steve Bonica va face o sărbătoare de mulțumire pentru editura lui și anul acesta o va face la Biserica Philadelphia, vinerea aceasta, de la ora 7. Cei care sunteți interesați, care vreți să fiți alături de el, care simpatizați cu lucrarea pe care o face, puteți merge acolo să vă bucurați alături de tot poporul Domnului care va fi prezent la această sărbătoare. În seara aceasta, pentru că este o duminică înainte de botezul celor 20 de candidați și pentru că pastorul Lazar Gog va avea cuvântul de predică duminica viitoare, aș vrea să avem un cuvânt pentru acești tineri care sunt copiii noștri, unii dintre ei mai tineri, alții dintre ei trecuți de 20 de ani, un cuvânt care să fie ca un reper pe drumul vieții lor. Și începând de la cuvântul acesta pe care l-am citit în Evanghelia după Matei, capitolul 2, un cuvânt care este întrebarea unor căutători de Dumnezeu, chiar dacă veneau dintr-o lume păgână, dintr-o lume a științei, dintr-o lume a Indiei, a Chinei, aș vrea să plecăm de la întrebarea aceasta și să spunem următoarele lucruri. Atunci când vrei să ajungi în cer, nu ai nevoie doar de niște instrucțiuni și ai nevoie de o persoană. Iar această persoană este împăratul de curând născut al iudeilor, Iisus Hristos. Slăvit să fie numele Lui. Magii l-au căutat și de atunci și până astăzi mii și milioane de alți oameni îl caută. 20 de tineri au participat la 10 cursuri de cateheză pentru 2 luni și jumătate, o oră aproape după fiecare slujbă de duminică seara, în intenția lor de a găsi în Scriptură împlinirea nevoilor lor și un sens pentru viitorul lor. Și probabil că cei mai mulți dintre ei care vor vrea și care vor trece testul, care vor fi evaluați de Consiliul de Păstori ca fiind hotărâți și sinceri, credincioși în ceea ce vor să facă, se vor boteza duminica viitoare. Și pentru ei, în mod special, pentru destinul lor spiritual, pentru casele lor și pentru tot poporul Domnului prezent în seara aceasta la sărbătoare, vreau să am un cuvânt de predică pe care l-am numit Drumul spre Cer. Drumul spre cer nu înseamnă doar primirea unei hărți cu informații, cu jaloane, care direcționează mersul cuiva, ci înseamnă compania unei persoane care te ia în brațe, care te ia în mână, care te pune pe umeri și care nu te mai lasă niciodată până când nu te duce acasă, în staulul etern al oilor lui Dumnezeu. De ce vor să se boteze ei? Probabil că dumneavoastră, fiind părinților, prietenilor, vecinilor, colegilor de școală, i-ați surprins și în situații și în circumstanțe mai puțin onorabile. Probabil i-ați văzut pe la nu știu ce cluburi, probabil cândva i-ați văzut pe la nu știu ce locuri și vă întrebați acum ce s-a întâmplat cu tânărul acesta, că cu un an sau doi sau trei în urmă l-am văzut undeva și uite-l că acum vrea să se boteze. Același răspuns este valabil pentru întrebarea pusă de magi atunci când vin și întreabă unde este împăratul de curând născut al iudeilor, pentru că noi îl căutăm ca să ne închinăm lui. Intenția acestor oameni nu a fost să primească pâine de la Iisus,
Nu a fost să primească vindecare, n-au avut niște copii bolnavi acasă ca femeia din Sirofenicia, n-au fost cerșetori, n-au avut probleme cu ochii sau cu alte părți ale trupului bolnave. Oamenii aceștia erau pricepuți, erau bogați, au adus daruri scumpe, însă oamenii aceștia au vrut să se închine. A venit un moment în viața lor când au vrut să se închine. Au rătăcit ei pe drumurile vieții lor încoace, încolo, probabil în experiențe păcătoase, probabil în ideologia lor, în astrologia lor, însă au realizat că nu găsesc o împlinire permanentă și pe termen lung, și atunci oamenii aceștia și-au propus să se închine lui Dumnezeu. Și au înțeles ei din cercetările lor că undeva, la capătul călătoriei călăuziți de o stea, vor găsi un împărat în națiunea iudeilor, căruia ei trebuie să se închine, pentru că acela este împăratul de curând născut și este și împăratul lor. De ce l-au căutat ei pe Iisus? Tinerii aceștia trăiesc într-o țară prosperă, care oferă atâta bucurie, atâtea oportunități, atâtea opțiuni. Probabil că pe cei mai mulți dintre ei îi cunoașteți. Și în seara aceasta vrem să întrebăm, de ce l-au căutat ei pe Iisus Hristos? Dragi tineri, probabil că voi toți sunteți acum aici. De ce l-ați căutat voi pe Iisus Hristos? Cei care v-ați botezat generațiile trecute, de ce l-ați căutat voi pe Iisus Hristos? Aș vrea să răspund aceste întrebări și, răspunzând acestui întrebări, să plecăm pe drumul spre cer și să surprindem etapele călătoriei. Etape frumoase și etape mai dificile. Și în cuvântul acesta, înainte de momentul solemn al legământului vostru cu Dumnezeu din apa botezului de duminica viitoare, voi să aveți răspunsul în inima voastră de ce vreți să mergeți spre cer, de ce îl căutați pe Iisus. În primul rând, oamenii l-au căutat pe Iisus pentru că Iisus este Dumnezeu. Iisus este vestea bună a lui Dumnezeu proclamată. 1 Timotei capitolul 2, versetul 5. Există un singur Dumnezeu. Și între Dumnezeu și oameni există un singur mijlocitor, care este omul Iisus Hristos. El s-a dat pe sine însuși ca preț de răscumpărare, să împace cele două părți aflate în conflict. Tu ești în conflict cu Dumnezeu. Indiferent de vârsta ta, indiferent de moralitatea ta, tu ești în conflict cu Dumnezeu. Tu știi că ești în conflict cu Dumnezeu. De aceea ai căutat pe cineva, pe singurul care te poate împăca cu Dumnezeu. Și între Dumnezeu și om, între Dumnezeu și tine, există un singur mijlocitor, Mântuitorul Iisus Hristos, slăvit să fie numele Lui. De aceea oamenii îl caută pe El, pentru că El are competența, El are capacitatea, El are atributul de a mijloci între Dumnezeu și om, între aceste două părți care sunt în conflict. În al doilea rând, Iisus este cuvântul lui Dumnezeu întrupat. Nu este doar vestea bună a lui Dumnezeu proclamată. În Ioan capitolul 1, versetul 14, Biblia spune: cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi, plin de har și de adevăr. Și noi am privit slava lui ca slava singurului născut din Tatăl. Cuvântul lui Dumnezeu întrupat a coborât din cer, nu o lege. Dumnezeu a dat prorocilor, profeților foarte multe legi și a spus poporului: așa vorbește Domnul, așa vorbește Domnul. Și de-a lungul istoriei, revelația lui Dumnezeu s-a strâns în ceea ce noi numim Biblia, Tora, Vechiului Testament. Și poporul a avut o grămadă de legi, sute de legi, legi care trebuiau împlinite, dar în neputința carnală a acestor oameni de a se ridica la ștacheta sfințeniei lui Dumnezeu, ei au rămas mereu în urmă. Și Dumnezeu a hotărât să nu le mai dea doar o lege, a hotărât să le dea o persoană, un mântuitor. Este cuvântul lui Dumnezeu întrupat. El a venit între oameni. Și El este singurul care a venit de la Dumnezeu, din anturajul lui Dumnezeu, în anturajul oamenilor. De aceea tu îl cauți pe Iisus. Pentru că El a venit din anturajul lui Dumnezeu în viața ta. El a venit special pentru tine. În al treilea rând, Iisus este imaginea lui Dumnezeu revelată. În Coloseni capitolul 1, versetul 15, Biblia spune: El este imaginea lui Dumnezeu arătată oamenilor. Pavel spune: echipul Dumnezeului celui nevăzut, cel născut din toată zidirea. Noi n-am ști cum este Dumnezeu dacă n-ar fi venit Hristos la noi. El spune, îi răspunde lui Toma când acesta întreabă: da, Doamne, cum este Tatăl? Și Domnul răspunde: Tomo, de atâta vreme ești cu mine, de atâta vreme sunteți cu mine și nu știți cum este Tatăl. Cine m-a văzut pe mine, l-a văzut pe Tatăl. Pentru că așa cum arăt eu, așa arată Tatăl, nu în chipul fizic al existenței. Așa cum în Genesa, când Dumnezeu l-a făcut pe om după chipul și asemănarea sa, nu e vorba de o asemănare fizică, e vorba de o asemănare spirituală și morală. Pentru că Dumnezeu nu poate să se asemene cu noi, să fie doar într-un corp undeva anume,
fizic în univers. El este peste tot. El trece de dimensiunea fizică a unui corp care e limitat la o anumită grosime, la o anumită înălțime, la o anumită greutate, la un anumit volum. Ei, Hristos a venit în lumea noastră și ne-a luminat, explicându-ne prin imaginea prezenței sale cum este imaginea nevăzutului Dumnezeu. Și atunci când ai înțeles că Dumnezeu nu este doar un set de legi, ci este o persoană care te iubește, ai renunțat la toate plăcerile în care trăiai odinioară și te-ai întors la Dumnezeu. Asta nu înseamnă că imediat vei deveni perfect, dar asta înseamnă că te vei înscrie în armata lui Iisus și că vei încerca să fii perfect cu ajutorul lui Dumnezeu care te întărește. În al patrulea rând, Iisus este esența lui Dumnezeu explicată oamenilor. Ioan, capitolul 14, versetul 7, Biblia spune: dacă m-ați fi cunoscut pe mine, l-ați fi cunoscut pe Tatăl. Oamenii adaugă foarte mult la esența lui Dumnezeu. Și unii spun: cel mai important lucru este să ții sabatul, cel mai important lucru este să nu mănânci carne de porc, cel mai important lucru este să-ți acoperi capul, cel mai important lucru este îmbraci în negru, cel mai important lucru este să mergi la Meca, cel mai important lucru este să mergi la Paște, cel mai important lucru este să duci cu olivă, cel mai important lucru. Toate aceste lucruri oamenii le socotesc importante. Însă esența lui Dumnezeu nu sunt toate acestea. Toate acestea, probabil că fiecare în dreptul lor, au o anumită importanță la un moment dat. Însă esența lui Dumnezeu este Hristosul care a venit pe pământ între oameni. El ne arată cum este Dumnezeu, altfel n-am fi știut niciodată. Am fi bâșbâit în formele noastre, în bănuielile noastre, în tradițiile noastre, certându-ne unii cu alții că interpretarea fiecăruia e mai bună ca a celorlalți. În al cincilea rând, Iisus este neprihănirea lui Dumnezeu oferită oamenilor. Coloseni, capitolul 2, versetul 9: în El locuiește toată neprihănirea. Cine l-are pe Hristos are tot depozitul de neprihănire a lui Dumnezeu. Nu poți să-L ai pe Iisus Hristos în inima ta și să nu ai neprihănirea lui Dumnezeu. Hristos te îndreptățește, Hristos pune peste tine sângele Său, Hristos îți oferă îndreptățirea Sa, sfințirea Sa. El te justifică în fața lui Dumnezeu, El justifică mărturisirea păcatelor tale, El te îndreptățește, El primește pocăința ta, El este magazia, El este depozitul unde se depozitează neprihănirea lui Dumnezeu. Și cine l-are pe Hristos are neprihănirea lui Dumnezeu depozitată în El. De aceea tu-L cauți pe Hristos. Tu ai un interes fundamental. Tu nu-L cauți pe Hristos din întâmplare. Tu nu-L cauți pe Hristos pentru că părinții te obligă. Tu-L cauți pe Hristos pentru că ai nevoie de neprihănire. Și toată neprihănirea lui Dumnezeu este înmagazinată, depozitată în persoana lui Iisus Hristos. Avându-L pe El, ai neprihănirea lui Dumnezeu. În al șaselea rând, Iisus este gloria lui Dumnezeu reflectată. 2 Corinteni, capitolul 4, versetul 6: Dumnezeu a zis să lumineze lumina în întuneric. Și lumina ne-a luminat inimile pentru că a făcut să strălucească lumina cunoștinței slavei lui Dumnezeu peste noi. Noi n-am fi știut cum este Dumnezeu. Noi avem impresia că Dumnezeu vrea ceva de la noi. Lucruri materiale. Ni se pare că vrea o zi, ni se pare că vrea un gest, ni se pare că vrea un ban, ni se pare că vrea o atitudine. Ni se pare că Dumnezeu vrea ceva anume și apoi să ne lase în pace. Însă când gloria lui Dumnezeu a venit în sufletul nostru și ne-a cucerit inima, atunci înțelegem că Dumnezeu vrea mai mult decât ceva de la noi. Dumnezeu ne vrea pe noi. Dumnezeu ne vrea pe noi. Dumnezeu ne vrea pe noi înșine. Aceasta este pretenția gloriei lui Dumnezeu. În al șaptelea rând, Iisus este harul lui Dumnezeu extins pe planeta Pământ. El a fost limitat la cer și separat de planeta Pământ care trăia în păcat. Dar a venit un moment când prin Golgota harul lui Dumnezeu a venit din cer și a cucerit o nouă dimensiune și planeta Pământ, oferind oamenilor mântuirea prin credința în Iisus Hristos. Priviți, vă rog, ce spune Roman, capitolul 1, versetul 5: pe Iisus Hristos, Domnul nostru, prin care am primit harul. Harul a venit prin Iisus Hristos. Harul a venit prin Iisus Hristos. Tinerii aceștia care au făcut cateheza, au făcut-o pentru că Iisus Hristos le oferă harul, le oferă gloria, le oferă neprihănirea, le oferă vestea bună, le oferă imaginea lui Dumnezeu, le oferă cuvântul lui Dumnezeu, le oferă esența lui Dumnezeu. În al optelea rând, El este puterea lui Dumnezeu demonstrată în mod fizic. Roman, capitolul 1, versetele 3 și 4. Evanghelia privește pe Fiul născut din femeie în ce privește trupul, dar în Duhul Sfințeniei dovedit cu putere. În această Evanghelie există putere. În Evanghelia lui Iisus Hristos există autoritate. Autoritatea aceasta nu este de o bârșie omenească, nu este de o bârșie bisericească, ci este de o bârșie divină. Există autoritate în această carte. Tinerii aceștia îl urmează pe Domnul pentru că există putere în Iisus Hristos și în Evanghelia Lui. În al nouălea rând, Iisus este inima lui Dumnezeu deschisă. Ioan, capitolul 3, versetul 16: fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât a oferit, încât a dat, încât și-a deschis inima,
pentru ca oricine crede, oricine crede, oricine crede să nu moară, ci să aibă viață veșnică. Între acești oricine ești și tu. Poate ai mers la o facultate și n-ai luat. Poate ai vrut să-ți iei un geap și te-au respins. Poate ai avut deja un geap și te-au dat afară. Poate ai vrut să intri într-un cerc de oameni mai elevat și ți-au dat de înțeles că nu ești binevenit. Și ai plecat acasă trist, dezamăgit, poate plângând, poate te-ai închis în casă și ai plâns. Poate ai zis, eu nu sunt așa de deștept, poate eu n-am așa mulți bani, poate eu nu sunt așa frumos, poate eu n-am merite cu tare și de aceea nu m-au primit pe mine în cercul lor. Ascultă-mă, în inima lui Dumnezeu este loc pentru tine. De aceea voi, cei 20, ați venit la Iisus, pentru că indiferent cât de frumoși sunteți voi, indiferent cât de deștept sunteți voi, indiferent cine sunt părinții voștri, poate nici măcar n-aveți părinți și poate sunteți în țara aceasta nici măcar fără drepturi, dar în inima lui Dumnezeu este loc pentru voi. Asta vă dă liniște, asta vă dă siguranță, vă iubește Dumnezeu și asta este destul. În al 10-lea rând, Iisus este iubirea lui Dumnezeu manifestată. Roman capitolul 5, versetul 8. Dar Dumnezeu își arată dragostea față de noi prin faptul că atunci când noi eram păcătoși, nu atunci când eram buni, atunci când eram păcătoși, Hristos a murit pentru noi. De aceea oamenii îl caută pe Dumnezeu, pentru că Iisus Hristos le-a rezolvat problema lor. În al 11-lea rând, Iisus este grația lui Dumnezeu arătată, Ioan 1:12. Dar tuturor celor ce l-au primit, adică tuturor celor ce cred în numele Lui, le-a dat dreptul să se facă copii ai lui Dumnezeu. Iisus arată grația lui Dumnezeu pentru tine. Nu numai dreptatea lui Dumnezeu, ci arată bunătatea lui Dumnezeu. O parte a caracterului lui Dumnezeu este dreptatea, dar o altă parte a caracterului lui Dumnezeu este grația, este mila, este bunătatea, este deschiderea sufletului pentru ca tu să te ridici, să primești o a doua șansă, să te întorci la Domnul, să nu rămâi acolo prăbușit. În ultimul rând, Iisus este salvarea lui Dumnezeu profețită, Geneza 3:15, Fapte 4:12. Prima profeție mesianică care oferă omului perspectiva unei salvări cândva în timp este Geneza 3:15. Domnul se adresează șarpelui și îi spune, șarpele care îl simboliza pe diavolul, vrăjmășie voi pune între tine și femeie, între sămânța ta și sămânța ei. Aceasta îți va zdrobi capul, tu doar îi vei face o pagubă la călcâi, îi vei produce o durere la călcâi. Și în Fapte, capitolul 4, versetul 12, cuvântul spune, în nimeni altul nu e mântuire, căci sub cer n-a mai fost oferit un alt nume în care să fie mântuirea dată oamenilor decât în Iisus Hristos. Oamenii aceștia au așteptat 4.000 de ani ca să vină Hristos și să se împlinească profeția pe care Dumnezeu a spus-o în Geneza, în capitolul 3, versetul 15. De ce îl urmează oamenii pe Dumnezeu? Pentru că Dumnezeu oferă oamenilor ceea ce nu oferă nimeni. Niciunul dintre noi n-am fi aici dacă am mai găsit în altă parte ceea ce găsim aici. Dumnezeu n-are concurență. Dacă vrei să iei cârnați, poți lua de la multe storuri, de la polonez, de la temirce, dar dacă vrei mântuirea, ea ți-o oferă doar Iisus Hristos prin credință, pocăință și naștere din nou. Dumnezeu nu are concurență în ceea ce oferă. Magazinele de polonezi, de români, de iugoslavi, de nemți, de greci, de italieni au concurență. Ai unora mai condimentați, ai altora mai puțin condimentați. Însă ceea ce oferă Dumnezeu nu are concurență. Dacă mântuirea o iei de la El, o ai. Dacă nu o iei de la El, nu mai ai de la nimeni. Oamenii urmează pe Iisus pentru că Iisus este Dumnezeu. Voi, dragi tineri, ați rămas aici fără să vă duceți out, să ieșiți să mâncați cu prietenii voștri. 10 duminici seara, pentru că Iisus Hristos este Dumnezeu pentru voi. V-ați îndrăgostit de El, persoana aceasta înseamnă mult pentru voi, v-ați dat seama că nu-L mai puteți ocoli, că nu mai puteți fugi de El. El este Dumnezeu. În al doilea rând, oamenii L-au urmat pe Iisus, indiferent de implicațiile, pentru că este Dumnezeu. Oamenii L-au căutat pe Iisus, oamenii L-au urmat pe Iisus. Ce se întâmplă? Atunci când îl cauți pe Iisus și când îl găsești, realizezi că trebuie să-L urmezi. Nu poți să-L lași și să pleci, pentru că dulceața pe care o simți acolo este ceva ce nu ai întâlnit niciodată, nicio experiență umană, oricât de adâncă și de profundă ar fi ea. Căutarea îi duce pe oameni în prezența lui Iisus, dar atunci când ajung în prezența lui Iisus, ei nu mai pot sta fără El și încep să-L urmeze. Poate șchiopătând, poate alunecând, poate mai rămânând în urmă, dar îl urmează sigur. Pentru că dacă într-adevăr ați gustat cât de bun este Domnul, spunea Petru odinioară, cum putea să mai trăiască Iisus, Nicodim fără Iisus, după ce a înțeles învățătura lui?
Cum putea să mai trăiască orbul din templu fără Iisus după ce a fost vindecat de boala lui? Cum putea să mai trăiască Maria Magdalena fără Iisus după ce a fost eliberată de adulterul ei? Cum putea să mai trăiască Zacheu fără Iisus după ce a fost eliberat de materialismul lui? Cum putea să mai trăiască femeia din Nain, mama din Nain, fără Iisus, după ce copilul ei a fost înviat, timp în care era în coșug și era dus spre mormânt, ea își rupea părul, hainele? Cum putea să mai trăiască ucenicul iubit fără Iisus, după ce Mântuitorul i-a schimbat destinul? Cum putea să mai trăiască samariteanca fără Iisus, după ce ea a fost eliberată de nefericirea ei din viața de familie? Toți oamenii aceștia l-au căutat pe Domnul și la un moment dat s-au întâlnit cu Domnul. Nicodim s-a întâlnit cu Domnul. Orbul din templu s-a întâlnit cu Domnul. Maria Magdalena, Zacheu, femeia din Nain, ucenicul iubit, samariteanca și mii de oameni s-au întâlnit cu Hristos. Și după ce au gustat din bunătatea Lui, au hotărât să-L urmeze. Atunci când l-au căutat, probabil că l-au căutat pentru un interes meschin, omenesc, vremelnic. Au spus, mergem la el doar ca să ne vindece. Sau mergem la el doar ca să ne hrănească. Sau mergem la el doar din curiozitate. Atunci când eu prima oară l-am căutat pe Domnul, l-am căutat pe Domnul nu ca să mă pocăiesc, l-am căutat pe Domnul să văd cum este acolo unde merg oamenii să-L caute pe Domnul. Atunci când tu l-ai căutat pe Domnul, probabil că l-ai căutat dintr-un alt motiv. Oamenii îl caută pe Dumnezeu nu întotdeauna ca să se pocăiască, ci îl caută pe Domnul din anumite motive. Și atunci când îl găsesc pe Domnul și gustă din Domnul și realizează că nicăieri în lume nu mai există așa ceva, atunci îi spun, oh, Doamne, eu nu te mai părăsesc, eu nu mai mă întorc înapoi, pentru că unde aș mai putea să găsesc pe cineva care face concurență dragostei tale? Cine mai iartă pe mine la miezul nopții? La cine să mă duc eu la 3 dimineața și să plâng și să-și facă timp de mine? Să se ridice din paște și să spună, ok, intră pentru că vreau să te ascult. Cine se deranjează pentru tine în toiul nopții? Cine se deranjează pentru tine când ești bolnav? Cine se deranjează pentru tine când noaptea o transformi în zi și nu mai știi cum să-ți rezolvi problema? Probabil viața de business, de familie, probabil biluri, probabil datorii sau alte lucruri. Și nu mai ai liniște și te învârți ca un șurub în patul tău. Cine te ascultă pe tine atunci? Cine îți vindecă copilul când pui mâna pe el și e fierbinte ca soba? Cine stă în drum de tine, un om așa de simplu, un sărac? O persoană anonimă, nebăgată în seamă, unul care nu-i dă nimeni nicio valoare. Cui pasă de tine decât regelui Iisus Hristos? Cum poți tu restul vieții să trăiești fără El? Cine îi face concurență dragostei lui Dumnezeu? Dacă tu ai mai găsit o singură persoană ca să iubească ca El, atunci tu te-ai gândit la alternativa să-L părăsești. Dar iubire ca lui Iisus nu mai există. Înțelegere ca înțelegerea Lui nu mai există. Bunătate ca bunătatea Lui nu mai există. Milă ca mila Lui nu mai există. Iertare ca iertarea Lui nu mai există. Ofertă ca oferta Lui nu mai există. Oriunde mergi în lumea aceasta, nimeni nu-ți poate oferi lucruri veșnice și spirituale așa cum îți oferă unicul Rege, Iisus Hristos, mărit să fie numele Lui. De aceea oamenii îl caută pe Iisus, pentru că este Împăratul, pentru că este Dumnezeul. Și de aceea, după ce îl găsesc, rămân să-L urmeze. Însă în al treilea rând, după ce îl caută, după ce îl găsesc, oamenii se identifică cu el, pentru că el este Dumnezeu. Oamenii îl caută pentru că e Dumnezeu, oamenii îl urmează pentru că e Dumnezeu și oamenii se identifică cu el pentru că Iisus este Dumnezeu. Căutarea are riscurile și greutatea ei. Urmarea are riscurile și greutatea ei, însă identificarea cu Domnul are riscurile și greutatea ei. Evangheliile arată ce a făcut Iisus. Faptele apostolilor arată ce au făcut cei care l-au căutat și l-au urmat pe Iisus, identificându-se cu El. Studiind faptele apostolilor, plecând de la prima adunare și ajungem la primul martir. Această carte este cartea primelor lucruri, pentru că era începutul bisericii. Fapte 1, 6 la 26, prima adunare. Fapte 2, 1 la 4, 7, prima predică. Fapte 3, 1 la 4, fapte 3, 1, 4 la 31, prima opunere, prima rezistență, prima adversitate. Fapte 4, 32 la 5 cu 11, prima problemă apărută în biserică, cu sau fără lege, cu sau fără tăierea împrejur, conflict. Unii au venit și au spus, e așa, alții au venit din partea cealaltă și au spus, nu, n-aveți dreptate, așa, prima problemă. Capitolul 5, 12 la 42, prima persecuție. Capitolul 6, primele 7 versete, prima organizație. Capitolul 6 la 8 și 8 la 1, primul martir. Care a fost primul martir? Ștefan. Aș vrea să închei
spunându-vă că bărbatul acesta este un exemplu din Noul Testament, cum Iosif este în Vechiul Testament, de identificare cu Iisus Hristos după ce l-a căutat și după ce l-a urmat. Voi, cei 20 care sunteți aici împrăștiați undeva, sau cei care veți fi 20 la anul, sau care ați fost 20 anul trecut, ascultați cuvântul Domnului. Voi l-ați căutat pe Domnul pentru că ați avut interesul să-L aveți pe Dumnezeu. Voi îl urmați pe Domnul pentru că aveți interesul să fiți în inima lui Dumnezeu. Însă voi trebuie să vă identificați cu Domnul Iisus în modul lui de viață cât a fost pe pământ. Și uitați în viața lui Ștefan câteva aspecte concrete în care el s-a identificat cu Domnul Iisus Hristos. Ștefan este un exemplu de identificare în orice domeniu, pentru că în Fapte, capitolul 8, versetul 1, Scriptura spune: Saul, adică Pavel de mai târziu, se învoise la uciderea lui Ștefan. În ziua aceea s-a pornit o mare prigoană împotriva bisericii din Ierusalim. Și toți afară de apostol s-au împrăștiat prin părțile Iudeei și Samariei. Observați câteva asemănări unde Ștefan se identifică cu Domnul Iisus. Și voi, cei 20, probabil că cei mai mulți dintre voi duminica viitoare veți fi aici îmbrăcați în haine albe. Ascultați acum cuvântul Domnului. Voi l-ați căutat pe Domnul și l-ați găsit. Voi vreți să-L urmați pe Domnul și veți reuși, pentru că El vă va întări. Dar voi va trebui să vă identificați cu Domnul. Și lucrul acesta doare. Lucrul acesta doare. În primul rând, ambii, și Iisus și Ștefan, au făcut semne și minuni. Priviți, vă rog, ce a făcut Iisus. Ioan 20 cu 30. Iisus a făcut multe semne înaintea ucenicilor. Ele nu sunt toate scrise în cartea aceasta. Priviți la Ștefan. Fapte 6 cu 8. Ștefan era plin de har și de putere și făcea semne și minuni mari în orod. Acest bărbat s-a uitat la Hristos, a văzut care este imaginea lui Iisus Hristos și a încercat el să aibă aceeași imagine ca Iisus Hristos. El a fost preocupat de supranatural și Dumnezeu i-a dat harul să se manifeste prin el daruri supranaturale. Noi toți dorim daruri supranaturale, dar cel care le dă nu este un om sau o organizație, este Domnul, dar noi suntem chemați să ne identificăm cu Dumnezeu și în domeniul acesta al supranaturalului. În al doilea rând, ambii au fost amenințați cu moartea de cei din propria sinagogă. De cei din propria sinagogă. Priviți la Iisus, Luca 4, 16 la 30. A venit din Nazaret unde fusese crescut și după obiceiul său în ziua sabatului a intrat în sinagogă și s-a sculat să citească. Toți cei din sinagogă când au auzit aceste lucruri s-au umplut de mânie, toți! S-au sculat, l-au scos afară și l-au dus pe sprânceana muntelui care era zidită, pe care era zidită cetatea lor și au vrut să-l arunce în prăpastie. Asta a fost reacția oamenilor la predica lui Iisus Hristos. Priviți ce s-a întâmplat cu Ștefan. Fapte 6 la 9, 54, 57. Unii din sinagogă au început o ceartă de cuvinte cu Ștefan. Când au auzit ei aceste vorbe pe care el le rostea, îi tăia la inimă și scrâșneau din dinți. Au început să răgnească și au astupat urechile și s-au năpustit toți într-un glas asupra lui. Asta s-a întâmplat lui Iisus Hristos, asta s-a întâmplat lui Ștefan. Aceeași reacție a întâmpinat-o Domnul, aceeași reacție a întâmpinat-o Ștefan. Este frumos să-L cauți pe Domnul, este frumos să-L urmezi pe Domnul, dar identificarea cu Domnul de multe ori presupune să fii nedreptățit, de multe ori presupune să fii amenințat, de multe ori presupune să trăiești în risc, de multe ori presupune să ți se întâmple lucruri rele. Ștefan a avut o experiență similară cu experiența lui Iisus Hristos. N-a făcut nimic rău, s-a sculat să vorbească din Scripturi și oamenii pe Iisus au vrut să-L arunce de pe sprânceana muntelui, iar pe Ștefan imediat l-au omorât cu pietre. În al treilea rând, ambii au dat socoteală autorității preoților pentru acuzații asemănătoare. Amândoi, și Hristos și Ștefan, au fost acuzați de lucruri asemănătoare. Priviți, vă rog, la Iisus, Marcu 14, 57 la 58. Unii s-au sculat și au făcut o mărturie mincinoasă împotriva lui și au zis: noi l-am auzit zicând, eu voi strica templul acesta făcut de mâini omenești și în trei zile voi ridica altul, care va fi făcut nu de mâini omenești. De asta l-au acuzat pe Iisus prin martori mincinoși. Priviți ce s-a întâmplat cu Ștefan, Fapte 6 cu 14. Au scos niște martori mincinoși care au zis: omul acesta nu încetează să spună cuvinte de hulă împotriva acestui locaș sfânt și împotriva legii. În adevăr, noi l-am auzit zicând că acest Iisus din Nazaret va dărâma locașul acesta și va schimba obiceiurile pe care ni le-a dat Moise. Pentru același motiv a fost condamnat Iisus Hristos.
că dărâmă templul în 3 zile. Hristos a spus asta, dar ce a vrut să spună? Tot Hristos spune în Luca, ce scrie în lege, cum citești în ea. În legile noastre scrie la fel, și în Biblia din mâna mea, și în Biblia din mâna dumitale. Dar când o interpretăm, aceleași cuvinte le înțelegem diferit. Dumneata înțelegi că trebuie să faci un lucru, eu înțeleg poate că nu trebuie, sau invers. De aceea sunt în lumea aceasta baptiști, penticostali, creștini după Evanghelie, adventiști și încă zeci și zeci și alte zeci. Din aceeași carte, Hristos a spus, eu dărâm templul acesta și în 3 zile îl fac la loc. Însă ce a vrut să spună el și ce au înțeles oamenii? Oamenii spuneau, noi l-am auzit. E adevărat că noi l-am auzit, dar ce ați înțeles din ce ați auzit? Toți citim în aceeași carte, însă înțelegem diferit. Nu neapărat că nu există asemănări între noi, dar de multe ori există diferențe. Și Domnul a prevăzut acest subiectivism uman, aceste particularități, individualisme și a spus, aveți grijă ce scrie în Biblie, pericolul este cum citiți în ea. Amândoi au fost acuzați că au spus același lucru. Adevărat, au spus același lucru, dar nu se referea la templul zidit din pietre, ci la templul care s-a născut în staul, pe care l-au căutat magii, cel numit împăratul de curând născut al iudeilor. Și oamenii l-au acuzat și pe Hristos și pe Ștefan de același lucru. Ei credeau că au dreptate, însă dreptatea lor era o greșeală de interpretare. Observați, vă rog, în al patrulea rând, ambii i-au acuzat pe farisei de prigoană și uciderea prorocilor. Și Iisus și Ștefan. Priviți la Iisus, Luca 11:48. Prin aceasta mărturisiți, le spunea Hristos fariseilor, că încurajați faptele părinților voștri care au ucis prorocii, iar voi le zidiți mormintele, vă identificați cu ei în atitudinea lor de omorâre a prorocilor. Priviți ce a spus Ștefan în Fapte 7:52. Pe care dintre proroci nu l-au prigonit părinții voștri? Au omorât pe toți cei ce vesteau mai dinainte calea neprihănirii, iar voi acum l-ați vândut pe Iisus Hristos. Când Hristos se întâlnește cu fariseii, le reproșează următorul lucru. Voi i-ați ucis pe proroci. Când Ștefan se întâlnește cu fariseii, are aceeași atitudine ca și Domnul Iisus. Observați care a fost prețul pe care a trebuit să-l plătească, prețul pe care l-a plătit cel pe care îl urma el. Nu a fost Ștefan un fanatic, că a mers până acolo cu spunerea adevărului, încât și-a făcut dușman ca să-l omoare? Depinde din ce punct de vedere privești. Dacă privești firește, dacă privești duhovnicește, dacă privești în perspectiva vieții de pe pământ, dacă privești în perspectiva vieții viitoare, răspunsurile sunt diferite, însă Biserica Domnului știe adevărul. În al cincilea rând, ambii au recunoscut că Iisus Hristos este Fiul omului. Priviți la Iisus în Matei 26:64. Vă spun că de acum încolo veți vedea pe Fiul omului șezând la dreapta puterii lui Dumnezeu și venind pe norii cerului. Afirmația lui Ștefan din Fapte 7:56. Ștefan a zis, iată, văd cerurile deschise și pe Fiul omului stând în picioare la dreapta lui Dumnezeu. Aceeași revelație a văzut-o și Iisus și Ștefan, pentru că același mod de viață a avut și Iisus și Ștefan, aceleași valori și priorități a avut și Iisus și Ștefan. În al șaselea rând, ambii au murit iubindu-și vrăjmașii. Acesta este un lucru care trece dincolo de capacitatea umană de a-l înțelege. Priviți la Iisus, Luca 23:34. Tată, iartă-i că nu știu ce fac. Nu știu ce fac? Dar ce sunt? Au probleme la cap? Nu, n-au probleme la cap, sunt întregi. Dar atunci cum nu știu ce fac? Deciziile lor sunt firești. Deciziile lor sunt determinate de interese omenești. Deciziile lor sunt determinate de interese de putere. Deciziile lor sunt determinate de interese religioase, de interese vremelnice. Tată, iartă-i că nu știu ce fac. Cum Iisuse nu știu ce fac? Sunt oameni mari. Nu știu ce fac. Iisuse, sunt oameni mari. Conduc sinagogi. Sunt în consilii. Nu știu ce fac. Priviți ce spune Ștefan. Apoi a îngenunchiat și a strigat cu glas tare. Doamne, nu le ține în seamă păcatul acesta. Aceeași atitudine. Care dintre noi putem să spunem asta când se răsucește cuțitul în rană? Atunci când nu se răsucește cuțitul în rană și nu există nici rana, ne este ușor, relativ ușor să spunem multe lucruri. Însă dacă ai o rană care sângerează, și dacă mai există și un cuțit acolo care se învârte,
de cineva care nu știe ce face, poți să privești duhovnicește și să spui: Tată, iartă, căci nu știu ce fac? Capacitatea aceasta trece dincolo de uman. Este ceva din sfera divinului. Aceste lucruri se întâmplă doar în preajma lui Dumnezeu, doar în curtea lui Dumnezeu, doar pe strada lui Dumnezeu, doar în vecinătatea lui Dumnezeu. Aceste lucruri trec dincolo de omenesc. Ele sunt o nebunie. Oamenii aceștia sunt calificați drept slabi, prostuți, fricoși, fără coloană. Așa sunt calificați ei. Ultimul lucru și-am încheiat este că ambii și-au încredințat Duhul în mâna lui Dumnezeu și este pentru mine superbă această explicație a cuvântului lui Dumnezeu. Priviți-l pe Iisus, Luca 23:46. Iisus a strigat cu glas tare: Tată, în mâinile tale mi-ncredințez Duhul. Ștefan, în 7:59, fapte, a spus: Doamne Iisuse, primește Duhul meu. Aceeași încredințare a Duhului, dar priviți poziția de autoritate de pe care a vorbit fiecare. Ștefan spune: Iisuse, primește Duhul meu. Iisus spune: Tată, îmi încredințez Duhul în mâna ta. O altă poziție de autoritate. Au făcut același lucru, au luat Duhul lor, Duhul de viață, și l-au pus în mâna lui Dumnezeu. Ștefan însă a venit de undeva de jos și a spus: Te rog, primește. Domnul Iisus a venit cu autoritate și a spus: Îți dau, îți încredințez Duhul meu. Amândoi au procedat la fel. Acum, în concluzie, pentru voi cei 20, pentru voi cei 20 de anul trecut sau de anul următor, pentru dumneavoastră, poporul Domnului, aș vrea să spun câteva lucruri în încheiere. Observați, vă rog, că Saul, care a participat la moartea lui Ștefan, a fost întru totul de acord să pună capăt influenței pe care Ștefan o avea. El a văzut că Ștefan are o influență foarte mare în generația lui. I-a fost frică de Ștefan. El și alții s-au unit ca să-l distrugă. Au pus mâna pe pietre, i-au găsit nod în papură și l-au distrus. Hainele lui Ștefan au fost puse la picioarele lui. Era semn că el e martor că ce fac este adevărat. Nu spune Biblia că Saul l-a omorât pe Ștefan. Spune că a fost doar complice. Însă complicitatea a fost, l-a făcut și pe el la fel de vinovat ca pe cei ce dăteau cu pietre. El nu dătea cu pietre. El a fost doar un martor că cei care dau cu pietre dau bine, dau în cine trebuie și dau după dreptate. Și s-au dus și s-au culcat acasă liniștiți. În sfârșit, vocea care ne deranja, vocea care ne demasca, acum este în mormânt. Gata! Observați ce spune Scriptura. Fapte 7:60, 21:1, 19:20. Sângele lui Ștefan a devenit o sămânță în inima lui Pavel. Ascultați ce explică Pavel mai târziu. Martorul care a încurajat să se dea cu pietre. Apoi a îngenunchiat și a strigat cu glas tare: Doamne, este afirmația lui Ștefan, nu le ține în seamă păcatul acesta. Vă puteți imagina ce a simțit Saul, fostul viitorul Pavel, în inima lui când a auzit omul ăsta care era lovit de pietre, plin de sânge și căzut jos sub o grămadă de pietre, ce a simțit el când, în loc să audă să spună: blestemaților, să vă mănânce Dumnezeu, în loc să audă astfel de vorbe de la cel care cădea sub lovitura pietrelor, a fost șocat să audă: Doamne, nu le ține în seamă păcatul ăsta. Și observați ce spune Saul mai târziu: fraților și părinților, ascultați-mă. Ascultați cuvântul meu de apărare față de voi. Voi știți că eu am băgat în temniță pe cei ce credeau în Dumnezeu. Și că atunci când se vărsa sângele lui Ștefan, martorul lui Dumnezeu, eu am fost de față și mi-am unit în cuvințarea mea cu acelorlalți și am păzit în calitate de martor hainele celui care cădea sub lovitura pietrelor. Frați și părinți, voi știți că eu am făcut asta. Voi știți cine sunt eu. Eu l-am văzut pe omul ăla când a murit. Eu n-am dat o piatră, dar eu am fost complice cu cei de dădeau. Eu am văzut sângele lui cum curge. Omul acela a fost martorul lui Dumnezeu, spunea Pavel. A vrut să-l omoare pe Ștefan și l-a omorât. Dar imaginea aceea a morții lui Ștefan, în felul acela duhovnicesc, a fost șocantă pentru Pavel. Și mai târziu el remarcă această experiență ca pe una pe care a ținut-o minte, o experiență care l-a influențat.
Închei chiar acum, dragi tineri, spunându-vă următorul lucru, și nu numai dragi tineri, scump popor al Domnului, dar în mod special pentru voi. Voi îl urmați pe Domnul pentru că l-ați căutat, însă voi trebuie să vă identificați cu Domnul Iisus Hristos. Voi trebuie să spuneți aceleași vorbe pe care le-a spus Iisus Hristos. Voi trebuie să vorbiți împotriva acelorași lucruri care a vorbit Iisus Hristos. Voi trebuie să apărați aceleași valori pe care le-a apărat Domnul Iisus Hristos. Voi trebuie să aveți aceleași priorități pe care le-a avut Domnul Iisus Hristos. Voi trebuie să mergeți în aceeași direcție în care a mers Domnul Iisus Hristos. Atunci când sunteți nedreptățiți, trebuie să aveți aceeași atitudine, lăsându-vă viața în mâna lui Dumnezeu să o apere, așa cum a făcut Domnul Iisus Hristos. Și așa cum a treia zi puterea lui Dumnezeu l-a înviat din morți pe Iisus, așa și voi, și eu, și noi toți vom fi înviați prin puterea celui care l-a înviat pe Iisus Hristos. Doar pentru faptul că îl căutăm pe Iisus, îl urmăm pe Iisus și ne identificăm cu Iisus. Înainte să vă invit să ne rugăm, aș vrea să vă privesc ca pe niște oameni care, ca și mine, alergați spre cer. Sunteți siguri că îl căutați pe Domnul? Sunteți siguri că îl urmați pe Domnul? Sunteți siguri că vă identificați cu Domnul? Eu, dacă mă uit la dumneavoastră, poate greșesc evaluându-vă și spun mai mult sau mai puțin, sau invers. Însă în seara aceasta vă invit, lăsați propria conștiință să evalueze. Dacă ne evaluăm unii pe alții, ne evaluăm doar în funcție de ce cunoaștem și noi cunoaștem în parte. Dar dacă lăsăm conștiința proprie să ne evalueze, noi ne cunoaștem pe noi și suntem în stare să ne evaluăm corect. Fiecare dintre dumneavoastră care sunteți aici, întrebați-vă în această seară. Puteți să plecați acasă liniștiți, că l-ați căutat pe Domnul cu toată puterea sufletului? Ați făcut tot ce ați trebuit? Puteți pleca acasă cu conștiința liberă, că l-ați urmat? Ați întâlnit poate o apă și n-ați vrut să treceți pe acolo, în ciuda faptului că urmele lui erau prin apă, sau prin foc, sau printr-un pustiu, sau printr-un necaz, sau printr-un conflict. Și ați spus, eu nu trec pe acolo pentru că eu trăiesc în America și vreau să am o viață comodă. Și totuși urmele lui, tu știi bine că erau pe acolo. Ești sigur că l-ai urmat pe Domnul? Ești sigur că te identifici cu El? Ești sigur că ce faci tu astăzi ar fi făcut Iisus dacă era aici? Ești absolut sigur de asta? Te rog, lasă pentru o clipă felul în care ai gândit până acum și încearcă să gândești răspunzând la această întrebare. Ești tu sigur că ce faci acum, ce gândești acum, ce simți acum este exact ce ar face Iisus dacă ar fi în locul tău? Ești absolut sigur de asta? Poți pleca acasă cu sufletul împăcat și cu conștiința liniștită că-L cauți pe Domnul, că-L urmezi pe Domnul și că te identifici cu Domnul? Ești tu omul exact care ar fi Iisus dacă ar fi în locul tău? Ar gândi El la fel ca tine? Ar face El exact ce faci tu? Niciodată nu ne pocăim dacă ne ceartă alții. Întotdeauna ne pocăim când ne certăm noi înșine. Dacă oamenii spun că ești vinovat, nu crezi. Dar dacă tu consideri că ești vinovat, atunci te pocăiești. Aș vrea în această seară să nu lăsăm pe nimeni să ne certe și să ne certăm noi singuri, ca să nu vină Dumnezeu la sfârșitul veacului și să ne certe El cu judecata veșnică. Dragi tineri, frați, surori și stimați prieteni, haideți să ne luăm un timp de rugăciune, să ne smerim și plecând spre casă puțin mai târziu, peste câteva minute, să fim siguri că îl căutăm pe Iisus cu toată puterea vieții noastre, că îl urmăm pe Iisus cu toată puterea vieții noastre și că ne identificăm cu Iisus în valori, în priorități, în atitudini, în comportament, cu toată puterea vieții noastre. Vă invit respectos să ne ridicăm și să ne rugăm Domnului.